La revedere, Nenea Băsescu, o să-mi fie dor de dumneavoastră. M-ați învățat așa de multe lucruri. Ne-ați arătat cum să vorbesc și să mă port frumos. Dacă te așezi pe masă, îți spun cum se face. Da, vin direct la birou, la tine și le facem. Tu pare a fi un puiuț de comunism. Păi papușilor, păi papușilor. Cum să văd când cineva e obraznic? Doamne președinte, îmi dați și mie telefonul? De ce? Pentru că ai fost agresivă. Nu am fost agresivă, m-am întrebat. Și obraznică. Cum să fiu respectuoase și drăgălașe? Era de agresivă țiganca asta împuțită. Nu, da. Nu știu, Maria, da? O să rigănești tu treaba asta. O să fie dor de dumneavoastră. La revedere, Nenea Președinte.